de urs. Aici așa, gheară aici. Uitați, aici e gheară. Mi-a prins el. A intrat înăuntru, oile s-au speriat și a ieșit în curte toate oile. Aici. Oile, o parte de oi a luat-o acolo, la câine, și două, una a sărit, s-a dus încolo, una a luat-o, a mâncat-o încolo, a rămas melul care e acolo. Este acolo melul? E acolo? Și una a dus-o acolo care a mâncat-o jumate. A desfăcut peretele, pe aici a desfăcut peretele, acum l-a pus iară al peretele, se vede prin colo cum a reparat. A pus, pe aici a intrat, le-a luat, i-a rămas trei și două capri le-a băgat. Una a ieșit și cealaltă a ieșit de pe. Și le-a umărit în grădină. Una a răpucat și una a ieșit. S-a văzut, am vecinii toți care au văzut, stăteau, se uitau. Nu știu ce. Poftim? La 4 dimineața. Și vecinii au ieșit? Da, păi eu, voieți, eu, că inima m-au strigat pe mine. Ursul sărit, ursul, unul a luat-o la stoară, una a mâncat-o aici, aia, desfăcut bordahanul, doar ne-a mâncat. Și una a luat-o așa și eu zic, gherândă, eu stau în spate, în față, acolo, și atunci gheră în gura ei, lui, a ursului. Păi și a mers acolo. Vine ursul la dumneavoastră aici? Vine mereu, vine, să știți, vin copiii de la școală și avem probleme, mi-e frică, noaptea mă sună copilul să ies în drum, mami, ieși că vine ursul. Au omorât două capre aici la vecini și că s-au dus de la Brașov, nu știu. Au fost și placoza pe acolo, am înțeles că au omorât niște oi, nu știu, spunea lumea, vorgea prin sat. Noi așa ceva n-am avut, stăm lângă pădurii, dar... Urși nu. Avem urși de pădure, dar nu ca ăștia să intre să omoare lumea. Mi este foarte frică. Eu lucrez la stația meteo, dar așa ceva ca să vin aproape în sat, lângă clădirile oamenilor, este foarte periculos. Nu știu, sunt prea obișnuiți cu mâncarea de aruncată de undeva, adus de undeva, că să ajungă până în stilul ăsta să intre în sat, nu s-a mai întâmplat. În ultima perioadă am avut 6 reclamații privind pagube și distrugeri produse de către urs. După părerea mea, această situație este creată de proasta gestionare a efectivelor de vânat, în special specia urs, de către cei care au avut în sarcină această problemă. Mă refer în primul rând la Parcul Natural, care a permis mărirea efectivelor de vânat fără în mod neprofesionist. După părerea mea, efectivele sunt de 3 ori mai mult decât ar permite suprafețele de teren. S-au mai întâmplat cazuri în acestea, dar nu foarte des. Anul ăsta se pare că e o situație atipică din cauza lipsei de fructificație la speciile forestiere, care constituie hrana de bază a animalelor sălbatice. Efectivele sunt deja supranumerice. Din evaluarea făcută anul trecut, a reieșit că sunt 25 de urși. Normal trebuie să fie un urs la 1000 de hectare și trebuia să fie cam 10 urși. Deci asta e ce mai care mursecă tu de-a rămas. Oaia care a rămas a doua, asta e a doua. Prima a mâncat, a rămas un picior pe acolo și asta e al doilea. Care a tămărâmă din oaie.